steaua vie. În acea slăvită noapte se uita mirată luna. Ia uitați-vă, surate, cum se poate, murmura mereu străbuna, o steluță pe sub nori, ce fiori, o steluță fără nume și fără orbită în lume, zboară încet și se oprește omenește, parcă ar vrea un om să îndrume. Cum? Să zboare și să stea? A răspuns atunci o stea. Cum? O stea fără orbită? A spus alta, mai uimită. Da, căci nu e nici planetă, nici cometă, nici vreun pui din căi lactee, nici vreun colț de meteor. Atunci ce e? E un dor, a șoptit o rază în zbor. E un înger, e un duh care trece prin văzduh către pruncul salvator. Și a privit întregul cer cum steluța, sol suprem, s-a oprit ca o făclie peste satul Betleem. Și a zburat apoi făclia, dispărând în Dumnezeu.